Bun venit! Astăzi aruncăm o privire la o platformă cu adevărat nouă care își propune practic să construiască o întreagă economie pentru oameni digitali. Haideți să vedem exact despre ce este vorba. În ultimii ani, pe tăcute, tehnologiile de bază pentru a crea oameni digitali au ajuns la maturitate. S-a început, desigur, cu inteligența. Gândiți-vă la inteligența artificială de azi, care poate înțelege, raționa și personaliza o conversație aproape la fel de bine ca un om. Piesa asta de puzzle e rezolvată. Apoi a venit vocea. Inteligența artificială poate genera acum voci care sunt, sincer, imposibil de distins de cele umane. Au emoție, au inflexiuni naturale. Am lăsat cu mult în urmă epoca vocilor de robot. Încă o piesă rezolvată. Și, bineînțeles, aspectul vizual. Datorită graficii computerizate, putem randa chipuri fotorealiste care se mișcă în timp real, direct pe dispozitivele pe care le folosim zilnic. Deci, și partea asta e bifată. Așadar, avem inteligența, avem vocea, avem și chipul. Toate componentele par să fie la locul lor, nu? Și totuși, ceva esențial lipsește, ceva care îi face să nu pară cu adevărat vii. Problema, marele blocaj, este mișcarea. Se generez gesturi naturale care să rezoneze emoțional cu ce spui și să fie perfect sincronizate cu vorbirea. Ei bine, asta e o provocare imensă pentru inteligența artificială. Și tocmai de aceea, majoritatea oamenilor digitali de astăzi sunt fie statici, fie doar o interfață text, ceea ce îi face să se simtă până la urmă artificiali, lipsiți de viață. Acest gol tehnologic, această piesă lipsă, a creat o oportunitate uriașă în piață, un spațiu liber pentru un tip de platformă complet nou. Și exact aici intră în scenă soluția propusă. Se numește OpenHuman.ai și se poziționează foarte direct ca un App Store pentru oameni digitali. Conceptul de bază e destul de simplu, dar puternic. Un ecosistem deschis care face legătura între creatorii de oameni digitali și utilizatori. Platforma oferă toată infrastructura din spate pentru ca acest lucru să funcționeze și să funcționeze perfect. Întregul ecosistem e construit pe un model cu 3 piloni principali, care de fapt definesc toată economia platformei. Avem creatorii, platforma în sine și, desigur, utilizatorii. Ceea ce e cu adevărat interesant e modelul de business, gândit să fie foarte atractiv pentru creatori. Ei primesc 70% din venituri, un stimulant foarte puternic. Practic, ei se pot concentra pe ceea ce fac mai bine, să creeze personalitatea și aspectul, în timp ce platforma se ocupă de toată mașineria tehnică din spate. Iar tabelul acesta comparativ arată foarte clar unde stă marea diferență. Spre deosebire de alți jucători din piață, OpenHuman combină o piață deschisă cu monetizare pentru creatori și, cel mai important, păstrează contextul conversației pe absolut toate dispozitivele. Asta e cheia. Dar haideți să vedem ce înseamnă asta în mod concret pentru un utilizator. Cel mai bun mod de a înțelege puterea acestei idei este, cred, printr-un exemplu din viața de zi cu zi. Să ne imaginăm o zi alături de un asistent personal. Să-i spunem Amy. Dimineața apare pe oglinda inteligentă și ne sugerează micul dejun. Apoi o vedem pe ecranul mașinii cu alerte de trafic, la birou pe desktop ne prezintă sarcinile zilei, apare chiar și la chioșcul din supermarket și pe tot parcursul zilei Amy nu uită niciodată ce am discutat. Experiența este una singură, perfect continuă. Magia din spatele acestei experiențe se bazează pe câteva tehnologii cheie. Prima este sinteza mișcării prin AI, care generează gesturile în timp real. A doua, și poate cea mai importantă, este sincronizarea contextului. Asta se întâmplă aproape instantaneu și asigură că asistentul știe mereu cine suntem și ce am discutat, indiferent de pe ce dispozitiv interacționăm. Bun. Acum, haideți să facem un pas în spate și să privim imaginea de ansamblu. Pentru că aici nu mai vorbim doar de o nouă tehnologie, ci de o schimbare fundamentală în modul în care vom interacționa cu tot ce înseamnă digital. Viziunea supremă este aceasta. Vom trece de la a apăsa pe iconițe pe un ecran la a construi relații pe termen lung cu acești companioni AI care vor fi o prezență constantă și utilă în viața noastră. Și asta ne lasă cu un gând de final. Pe măsură ce această tehnologie devine omniprezentă, nu va schimba doar dispozitivele pe care le folosim, ci și felul în care trăim. Întrebarea nu este doar la ce ne-ar putea ajuta un astfel de partener digital, ci cum ne va transforma el pe noi.